cum să fac diferența între niște oameni răutăcioși care au o problemă cu mine, să fie sănătoși, eu n-am problemă cu nimeni. Pentru un om care nu vrea să se certe, pentru că tot afirmă chestia asta, are conflicte cu foarte mulți oameni din casă. El se crede aici, pe noi ne crede aici. Singurul motiv care vreau să plec e că nu vreau să mai fiu motivul discuțiilor voastre, înțelegi? Faci stand-up. Plăcerea de pe fața lui Bogdan și de pe fața lui Livian este atât de măreață încât nu am cum să nu o văd. Livian sau Mocanu? Grea întrebare. Da. Ce îți place așa la Livian? Îmi plac băieții inteligenți și el este un băiat inteligent. Și lui plac tot femeile inteligente. De-aia nu te plac. Dar să înțelegem și noi, te-ai văzut cu Bogdan Mocanu în afara acestei emisiuni? Bogdan s-a văzut de mai multe ori cu mine în afara emisiunii. Riști descalificarea, n-aș mai râde. Nu mă interesează. Se teamă de ceea ce va spune ea? Doamne ferești, nu! Dacă un băiat nu te place, nu lasă-mă vine că până la afară tine. Lasă-mă că până afară ți-o speranțe aici. Până să ieși afară, tu primești speranțe. Da, dar afară, dacă el te evite, și chiar tu, nu te place dacă cu ieși afară cu niște sentimente, cum ar fi eu acum să ies afară cu Robert. Am niște sentimente foarte puternice. Normal. Pentru el. Dacă eu acum când ies că el afară îmi zice hai pa, da. Cine rămâne cade dezamăgit? Cade cerul pe tine. Nu, îmi cade planeta în cap. Dar unde să știi. Și a spus că-i frică. Nu-i ca de planeta în cap dacă se întâmplă așa ceva. Dar asta e frumitatea de afară. Și de o zi două și ce garanție ai în viață? Nu mai avem multe. Dar orice fată e greu să aibă încredere. Poftă bună, Daniela. Ți-am zis poftă bună, dar n-ai răspuns. Mersi. Afară n-ai niciun scop aici. Una la mână, cadou, nu e personalizat. Nu știu de unde ai scos asta. E făcut pentru ea? N-are nicio legătură. Sau ai venit aici și ai zis personalizat și ai venit personalizat? Aici și te-ai gândit, bă, oare cum să eu? Dar și personalizat sau nu? Un pic, trebuie să te contrazic. Deci personalizat, să scrie pe el numele ei. E ca și cum ai venit cu o floare, și numai cu una singură și alegi o fată la care să-i o dai. El e un pic mai avansat. În primul rând că nu știu care Instagram-ul. Că sunt o grămadă de... E ca și cum a venit cu cadou aici în casă, bă. Ia să mă uit, ala bala portocala, cum să-i dau cadou? Dar e treaba mea, nu-i treaba ta. A venit cu gând de acasă, da? Vreau să-i dau cadou la acesta Paulei. Da, și care-i problema, că nu înțeleg pentru că o plac pe Paula, da, dar eu vrei, cu Paula nu i-am scris deloc. Și care-i problema, că nu înțeleg ce vrei? Eu au trecut două zile, Maria, adică e scurt timpul. Și nu se vorbește cu gura plină, te învăț așa, când codul bun în maniere așa scrie. De cadou, de situație. Dar e mai greu cu codul bun în maniere. Acum stai la școală aici, vrei să te mint? Lăsați bunele maniere. De bănuit, nu cred că e sincer. Eu cred că ești sincer. Fiți, eu cred că ești sincer. Uneori mi se pare că ești... Da, mă rog. Până la urmă. Păi, la ce caracter ai normal? Mai ușor uneori cu întreci. Mai ușor cu jignirele, că eu nu sunt domnișoara care faci tu gesturi, da? Mariana, dar ce ai făcut lui Marei? I-ai zis ceva sau? Asta nu începe cu la prima. Mă interesează persoanele care au o problemă cu toată lumea. Fetelor, dar ați observat și voi că dacă îți dai cu părerea despre el, el se atacă? Am observat. Ce vrei tu să vezi? El spunea că nu se atacă. Chiar dacă ești de cineva. Nu se atacă, nu se atacă. Păi depinde de părere, ți-a mai spus Baxter. Interpretabil. A fost vorba în general. Interpretabil. Unii oameni reacționează într-un fel, unii în alt fel. E o aberație și nu vreau să explic. Mai departe. Nu înseamnă că dacă el este agitat și minte. Dar eu nu sunt agitat, una la mână. Pic, da. Eu mă apăr și pun, răspund. Nu-i normal? Dar de unde știu că e adevărat ce faci tu? Cum îmi dovedești tu mie că e adevărat? Păi încearcă să demonstrezi că nu este adevărat. Nu, tu cu Livian, de unde știu eu că ce faci păi tu e adevărat? Păi asta spun, încearcă să demonstrezi că dar nu este eu adevărat. Nu vreau, că nu mă interesează astea, să stric relațiile nimănui, eu am alt caracter. Eu nu am venit să stric pe nimeni, nu să cum dezdai tu părerea despre mine și despre Paula. De unde știi tu ce simt eu? Cum? Cine ești tu? Ești vreo psihologă? Ce ești tu? Că nu, e vorba că este o competiție. Păi asta zic. De unde știi tu asta? Ești psiholog? Ai drept? Ai studii? Fiți până la urmă. Nu, eu pot să-mi dau cu părerea. N-ai cum să-ți dai cu părerea că tu ai 20 de ani, n-ai cum să știi tu ce înseamnă relații serioase. Că n-ai cum.
Poți să-mi dau... Păi dar și tu ai avut cea mai lungă relație de 2 ani. N-ai înțeles. Eu îi spun ca experiență, că n-ai zis să aibă experiență. Păi am avut relații de 4 ani, de 5 ani. Ce spun eu acum poate să fie adevărat și poate să demonstreze în scurt timp, înțelegi? Și atunci eu o să am o satisfacție. Și eu asta am spus, Bianca, de la început, că n-ai cum să dovedești într-o zi sau două. Asta am spus, e logic. Dar nu, păi eu nu te-am acuzat. Păi nu, eu te-am spus doar ca idee. Normal că nu. Asta am zis. Dar e logic că nimeni nu poate. Ce tu te-ai îndrăgostit de Livian sau eu de tine într-o zi, că n-ai cum într-o zi. Bianca a zis pe parcursul timpului. Să nu exagerăm, Bianca, hai te rog. Fiindcă dacă nu demonstrezi aici, ce faci? Cum te apropii tu de Paula dacă nu faci? Dar nu trebuie să știi tu, măi, treaba mea, mă, frate, mă, stai liniștit. Păi da, dar lumea de acasă vede ceva, dacă vede eu că tu nu faci azi nimic, azi a început să-i demonstrezi, am dat cadou, am vorbit, ce nu înțelegi? Păi care? Da, trebuie să ce faci mai vrei că nu înțelegi? Deja păi faptul că dar e treaba mea, tu fost tu gesturile tale care n-ai făcut un gest până acum. Păi și tu ce? Eu cred că am făcut gesturi. Deja faptul că voi începe să spuneți că dacă fac gesturi, că fac nu știu ce, nu. Hai să vă spun, cel mai important e ce faci în afară, nu ce faci aici. În afară au... Care emisiune, crezi-mă că poți să-i fac Livian, poți să par femeia perfectă. Corect și după te face lumea fake. Dacă era o relație fake, între noi doi erau lucrurile nu roz. Auzi, Bianca, hai să-ți explic ceva. În primul rând că la, nu se poate vorbi de o relație, că eu de-abia astăzi am început cu ea. Ce nu înțelegi? Nu înțeleg ce vreți, frate. Eu am înțeles. Ce și atunci ce de... Nu, cum spuneți voi de care... gesturi? Ce? Asta deja pare un pic... Ce pare? Iar ce pare iar? Ai decis tu că pare sau ce pare? Că nu înțeleg. Dar de ce te așa? Nu, dar ce pare? Zici ce pare. Dar te taci. Păi zici ce pare? Zici pare ceva. Ce pare? Măi, eu am avut o impresie în momentul în care ai intrat în casă, da? Am și spus că îmi place că ești un bărbat inteligent. Când a venit Liviana aici, am spus, Liviana e un băiat super inteligent. Și aici ce vorbi cu el. Da. El a făcut pe gelos, a plecat. S-a întors peste jumătate de oră după ce a vorbit cu tine și a zis, mă, chiar e super fain tipul ăsta, înțelegi? Adică chiar inteligent. Nu e vorba despre Paula aici. Întreabă pe ea, nu mă întreabă. Nu e vorba despre Paula aici, este vorba despre tine. N-ai înțeles ce spun. Poate eu am intenții bune și poate mâine nu mai place de mine, îți dau un exemplu. Da, dar nu contează ce faci, aole, ce faci nu înțelegi, hai că nu ne înțelegem, nu înțelegi ce spun și gata, bă, că nu. Eu am altă gândire, nu se pare că nu înțelegi. Contează dat ce o explicație. Faci tu, nu ce face ea. Na, nu înțelegi, frate, chiar nu înțelegi pe cuvânt. Crede-mă, eu ți-am spus că poate eu fac numai gesturi frumoase și poate ea mâine se plictisește, îți dau un exemplu, sau nu-i mai place da, de mine. Și poate tu ce nu înțelegi? E simplu, nu? Stai să vedem că durează, asta am spus. Da, adevărat. Nu-i logic? Vă spun ceva păi logic, oricum nu? Oricum avem nevoie de timp, îți dai seama, că n-avem cum să ne dăm seama de azi pe mâine. Păi spune și ei, că nu știu ce mă întreabă pe mine. N-avem cum să ne dăm nu-i seama. Logic? Da. Nu, ea mi-a spus în ideea că fiind aici în competiție de foarte mult timp, a văzut foarte multe și foarte sceptică în privința oamenilor. Se gândește dacă tu ai alte intenții, pentru că au venit mulți băieți aici care păreau super reali și de fapt nu erau. Eu nu m-am gândit asta de ea care are alte intenții, n-am spus că nu-i frumos eu, în momentul ăsta știu că tu nu ești foarte bine și aș vrea să-ți dau un sfat, să te gândești bine, în sensul că băieții de aici, unii au venit, au spus că plac foarte tare, dar de fapt erau numai minciuni. Am înțeles, tu, dar ce treaba mi-o... Mi-a pus așa două chestii. Nu vreau să poți să fii super real și să fii adevărat și să zici, bă, dacă e adevărat, e foarte frumos ce faci. Adică mi-a pus două variante. Lasă-mă numai să explic, te rog. Mi-a pus două variante. Dacă el face chestiile astea și e real, înseamnă că e foarte frumos, bravo lui. Înseamnă că chiar e un om deosebit. Dacă cumva nu e real, atunci nu-i bine, știi, pentru tine. Păi cum? Asta, eu nu fac lucruri care nu-mi plac, ți-am mai spus. Sunt dar fete care nu-mi plac în casă, probabil nu mă dau la ele, e logic. Experiențe în casă, au venit aici atâtea luni, a văzut o grămadă de situații. Uite, de domnișoara care mănâncă acum, n-aș putea să fiu în viața mea cu ea. Adică eu sunt corect. Păi nu, n-am cu ea. Nu, mă refer ca idee, nu. Nu e genul. Eu că sunt cu ea și dacă jignești pe mă, jignești pe mine. Nu ai înțeles. Mă refer că nu ne păi trebuie să te compatibilizezi tu cu cineva de aici. Vrei să te mint? Nu sunt compatibil. Păi ca idee, ce treabă ai tu cu ea? Nu vreau să fiu amenințarea nimănui, dacă ei să simt amenințați, nu e problema mea, e problema lor. Dacă cineva e frustrat că prezența mea aici, e problema lor. Eu nu mă interesează treaba asta. Eu sunt profesionist, sunt în showbiz de mulți ani și îmi place ce fac. Și asta e cel mai important. Deci, cine se simte amenințat să fie sănătos. Nu mă interesează. Bă, frate, hai să spun ceva. Lasă-mă puțin să vorbesc, lasă-mă puțin, vezi că toată ai niște... Vreau să te întreb ceva ce ai spus în casă. Cu ei ai spus ca și cum să cânte la... La ce te referi prin lucrul ăsta? Trebuie să-i spui și tu de ce să mă fac. Am deranjat-o cu ceva? Am spus și eu, nu e problemă. Păi asta am spus și? Păi ce faci? Ne amenințăm aici? Ce faci? Stai liniștit, nu ai cum să... Păi dar de ce să facem așa? Ți-am zis că nu mă interesează, eu nu am venit să mă cert aici cu nimeni, frate. Înțeles. Eu zic că fetele în casa asta, te întreb de asta pentru că fetele în casa asta. Bă, frate, dar de ce am atacat eu pe cineva de când am venit aici? Și atunci ce aveți cu mine? Nu înțeleg. Eu înțeleg, eu ți-am spus, nici n-am vrut să spun de ce n-am vrut să... Stai să explic. Pentru că fără să vrem, poate noi venim de medii diferite și poate voi nu mă haliți pe mine, îți dau un exemplu. Ascultă-mă o secundă ca să înțelegi. Ai înțeles? Oricât vreau să mă fac de plăcut sau că oricât eu de om bun,
poate lumea are alte impresii despre mine, dar pe mine nu mă interesează, spun. Eu nu am venit să deranjez pe nimeni aici, nu mă interesează absolut nimic. Eu mâine plec dacă vreau eu, că eu plec. Pe mine nu mă interesează ce vreți voi, ce jocurile voastre, nu vă fac imagine vouă. Mă înțelegi? Eu sunt corect. Da, fetele în casa asta au un rol esențial. Deci nu, eu am înțeles, mă, frate. Pentru că ele în gală sunt nevoite să voteze un băt care l-au văzut că... Nu, îi place ideea sau bă, frate, poate n-a văzut atenție corectă. Și dacă mă puteți să nu mai pot eu, mă, frate. Ce nu înțelegi, mă, frate? Eu nu sunt ca voi, eu nu trag de astea. Eu îți explic că trag de astea? N-ai înțeles. Păi eu plec în gală. Că ascultă-mă puțin. Pe mine mă interesează asta. Mă ascult sau nu? Campania. Eu n-am zis de tine. N-ai înțeles, mă. Eu când zic așa, nu mă zic de fel la persoana ta. Da. Spui pe noi toți. Ne pui în aceeași. N-ai înțeles. Poate unii mai mulți ca tine vor să stea în asta. În momentul în care te cerți, nu mai ești atent la anumite detalii. Și asta e adevărat. Dacă ești nervos. Atunci când ești atent la detalii, când te cerți, atunci poate fi o problemă. Pentru că vrei să fii atent la comportamentul tău, să nu dai de înțeles altceva. Cum am mai văzut noi pe aici. Auzi, fată, dacă îți dau un pumn în gură, nu știu ce, auzi, dacă tu mai comentezi la mine, nu știu ce. Nu, stai. Auzi, fată. Auzi, fată, tu nu m-am mai enervat pe mine, da? Dai seama din start că e prins, dar atunci când... Vă sfată să vine ruda. Auzi, bă, că deja îmi faci nervi și... Vezi că îmi faci nervi! Nu să bine. Auzi că faci nervi. Fată, faci nervi. Că se vede pur și simplu pe tine, pe gesturi, pe ce prim, pe atunci când e real și când e fake. Clar. Eu pot să-mi dau seama din start și oricine stă aici mai mult de 4-5 luni. Dar și după 2-3 luni. Dar și după 2-3 luni tot îți dai seama de genul. Dar mulți n-au curaj să spună. Da, exact. Mulți n-au curaj să spună, să nu cumva să se certe, să nu cumva să deschidă subiecte, poate nu cumva să le facă față sau... N-au argumente. Eu eram conștientă că el se va supăra. I-am zis, Paule, acum, eu știu că el se va supăra. Pe mine, da, pe ce am spus. Mi-ai zis. Eu știam că se va supăra, dar nu oricine are curaj să spună. S-a deranjat. Eu am avut curaj să spun că... Păi, nu știi că nu țin eu unul. Dar nici eu nu țin fată cont de nimic. Ce mă interesează pe mine? Că te super, când te super, e părerea mea și am dreptul să-mi spun. Atâta timp cât sunt aici. L-am avut. Nu se fac diferența între niște oameni răutăcioși care au probleme cu mine. Să fie sănătoși, eu n-am probleme cu nimeni. Pentru un om care nu vrea să se certe, pentru că tot afirmă chestia asta, are conflicte cu foarte mulți oameni din casă. El se crede aici, pe noi ne crede aici. Singurul motiv care vreau să plec e că nu vreau să mai fiu motivul discuțiilor voastre, înțelegi? Faci stand-up. Plăcerea de pe fața lui Bogdan și de pe fața lui Livian este atât de măreață încât nu am cum să nu o văd. Livian sau Mocanu? Grea întrebare. Da. Ce îți place așa la Livian? Îmi plac băieții inteligenți și el este un băiat inteligent. Și lui plac tot femeile inteligente. De-aia nu te plac. Dar să înțelegem și noi, te-ai văzut cu Bogdan Mocanu în afara acestei emisiuni? Bogdan s-a văzut de mai multe ori cu mine în afara emisiunii. Riști descalificarea, n-aș mai râde. Nu mă interesează. Se teamă de ceea ce va spune ea? Doamne ferește, nu!